Hei, salutare, eu sunt Gabi și astăzi o să ne jucăm un joc care se numește Zombie Tsunami. Da, aici m-am jucat eu. Cred că o să continuăm. Marta, staci! Ah! Stai cu minte, fiță, gata, stai aici, că nu e nimeni. Cățea mea nebună, Marta. Alintata familiei. Da, jocul e tare, îmi place. Și dacă aveam 4 creiere, zombie, pardon, puteam să iau câte sau 12 de aia, puteam să iau tancul sau iau uite, avionul 16. Și luam toți ani, bombe, ia din beș, am luat câte acende. Oh, ce tare! Asta nu l-am mai avut până acum. Ce tare, ia! Era să mor. Da, îmi place jocul, mă joc de o grămadă timp la el și chiar îmi place. Mi se pare și simpatic că e cu zombie și nu prea vezi. Mai ales așa de-astea creative în aproape toate jocurile. Și chiar îmi place, ok, jocul. Puteam să iau mașină, dar nu m-am gândit. Marto. Ah! Uitați-l pe ăla cu parașuta. Dar dacă faci tot tabloul ăsta, eu o să încerc să-l fac pe tot. O să-ți dea niște lozuri să le răzuiești. Oh, cred că am primit un mesaj. Da. Dispar, mă. Ah, am ratat omul. Ah, frate, nașpa, dar 2 creieri. Dar 2 creieri. Oh, uite-l pe ăsta, parașuta este. Ah, frate, nu se poate. Da, este, mă. Un om. Să-mi vină o mașină acum, să pot să iau. Este, mă. Cel mai mare scor al meu a fost de 30 de creiere. Ah! Este. Am dat 7, nu se poate, 6. 5, frate, nu cred așa ceva. Oh, nu. Nu se poate așa ceva, Marto. Am încă 3 creieri. Acum ce-am eram. Ei, fac repede. Haideți, începeți, mă, să vină oamenii. Doar 3 mai trebuie și mie. Așa, 2. Gata. Uitați. La unele câștig și bani sau alte mape. La unele bază de X. Și nu știu de ce, dar nu e bine. Asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Dacă vreți îmi dați și un like. La revedere!